Am ajuns aici la Streșnic, unde o să zburăm cu avionul ăsta. Îți dați ție Lamborghini dacă se întâmplă ceva? Da. Am decolat, bă! Ce vrei informații despre treaba asta? Nu vrei să te faci pilot? Am intrat pe autostradă, astăzi facem două lucruri. 1. Mergem să zburăm cu un avion mic, de fapt nu eu sunt doar pasager. Și 2. Mergem într-un simulator de Boeing 737. Să vedem dacă poți să decolezi și să aterizezi. Tu ai reușit, Mignea, să decolezi un avion? Da, dar doar în simulator pe calculator. Hai să vedem ce se întâmplă și în viața reală. E posibil, dar n-ai cum să știi. N-ai cum să știi, man. Panta de urcare încercăm să ținem viteza de 70 de noduri. Uite ce frumos să ridicăm flapsurile. Vreau să întreb cine vrea să facă un zbor de ăsta. Cât îl costă? Un zbor introductiv între 160 de euro și 240 de euro. Depinde de tipul de avion sau de perioada zilei. Noi la Jetaf, ca și instituție, suntem școală de pilot. Avem 4 avioane în flota noastră, printre care și acest Tegnam, care este cel mai nou. Cât costă? Întrebarea românului, nu? Undeva în jur de 200.000 de euro. Cu opțiunile pe care le are. Da, uite, asta e interesant. Acum mă atenționează să schimb rezervorul de pe stânga pe dreapta, în așa fel încât să se egalizeze. Mă simt foarte bine să stau și să mă plimb. Nu e ceva ce mi-aș dori, dar cei care și-ar dori, pentru că, uite, mai am prieteni care își doresc să facă asta și atunci poate să facă școala la voi, nu? Da, da. Normal, în viață eu cred că e o regulă, mereu să faci ceea ce îți place, știi? Exact. Și jobul, culmea, trebuie să fie făcut din pasiune. Normal, ca să-ți placă, ca să nu simți că, mamă, nu am chef să fac asta. Exact, da. Știu, foarte în tare. momentul în care te trezești de dimineață sau la prânz, când trebuie să te duci la servici și te trezești cu bucurie și te duci cu plăcere acolo, Exact. din punctul meu de vedere ai reușit în viață. Așa cum mă duc eu când fac YouTube. Da, Știi? da, exact. Și tu când ți-ai dat seama că îți place să zbori? Păi, eram în clasa 12-a, nu prea știam ce voiam să fac în continuare. Eu am fost la Mate Info, la liceu, deci probabil m-aș fi dus la o politehnică, ceva de genul. Culmea, tata a venit cu ideea, a zis: Ștefan, uite că tot avem în familie aviatori, nu vrei să urmezi și tu calea asta? Și am zis sigur, m-am interesat un pic. Am avut un zbor introductiv și de prima oară de când m-am urcat în avion am zis că asta vreau să fac în continuare toată viața. Deși erai clasa 12-a. Da, eram clasa 12-a. Adică relativ târziu, de obicei astea da. se întâmplă în copilărie. E un eveniment în copilărie care te marchează și zici, mamă, vreau să fac asta. Să știi că am fost puțin speriat în clasa 12 pentru că îi vedeam pe restul colegilor mei că avea un plan. Și, na, eu nu eram sigur de viitorul meu și asta îmi crea puțină nesiguranță. Dar, na, lucrurile se așează în viață la un moment dat și toți ne găsim calea. Corect. Dar ideea e că în aviație, oarecum e și o binecuvântare și un blestem. Când îți intră microbul, devii oarecum dependent de avion. Eu pot să-ți declar cu mâna pe inimă că cel mai fericit sunt în momentul în care sunt în aer. Da? Știi? Nu știu, Tare. când aud motorul, când simt mâna pe manșă, când simt avionul că se mișcă, e altceva. Mișto. Și uite, lumea până acum nu prea a avut șansa așa de ușor să experimenteze un zbor. Nu prea a fost nici foarte bine mediatizat. Lumea nu știa că există posibilitatea asta. Da. Și noi avem un proiect super interesant, se numește Pilot pentru o zi, în care omul vine la aerodrom, face pre-flight-ul, pune mâna pe avion, îi verifică uleiul, îi prezentăm flapsurile, roanele, toate componentele, după care zburăm jumătate de oră cu ei. Și na, e o perspectivă pe care nu mulți au șansa să o aibă și credem-mă pe cuvânt că toți oamenii care au venit aici au plecat cu zâmbetul pe buze. Și cât costă? 100 de euro. Mamă, așa ieftin? Chiar că e ieftin. Da, e oarecum ieftin. Zbor cu 100 de euro. Da. Și da, 2 ture de pistă, un low pass în care na, te apropii de pistă și după aia tragi repede de manșe și ai decolat din nou. Și cât stai în zbor? Undeva la 30 de minute.
Cât consumă? Cât consumă? Întrebarea românului, din nou. Avionul acesta e destul de eficient pe lângă restul avionelor pe care le aveam în școală. Undeva la 17 litri pe oră, consumul mediu, să spunem. Eu am scos și 15 cu el. Motor de 1.4, a? Da, da. Dar uite, vezi, aviația generală, ca și componente, nu e foarte complicată. Adică, na, nu sunt multe lucruri la care poți să te uiți. Bine, spun eu chestia asta că eu am o experiență în domeniu, dar e destul de simplă. Înveți să pilotezi acest avion după vreo 15 ore. Ești prima oară la simplă. Simpla este momentul în care tu zbori prima oară singur în avion. Deci oarecum poți să compari și cu școala de șofer, nu? Da, normal. După 15 ore poți să conduci singur. Într-adevăr îți trebuie atenție distributivă ca și pilot, trebuie să fii calm, trebuie să ai o viață pe lângă aviație liniștită, nu trebuie să fii stresat, nervos și noi spunem că în momentul în care intrăm în avion ne lăsăm toate problemele afară. Păi normal, trebuie să ai tensiune de aviator, cum se zice. Da, trebuie să ai tensiune de aviator. Cel mai mișto e pe aici, pe jos. Bune, e mult mai mișto pentru că vezi lucruri. Asta, uite, ai plăcerea în aviația generală, că poți zbura la altitudini foarte mici față de Boeing, unde zbor la 12.000 de metri. Da, și nu mai vezi nimic, aici e chiar mișto. Da. Aici e și repere vizuale. Da. E mai de fan în aviația generală, știi? Aviația comercială e super startantizată, acolo trebuie să faci bani în principiu. Bă, merită 100 de euro, frate, să faci un sport ăsta. Da. Și uite, asta din fața noastră e de Neo. Ce este? De Neo 1. Ah, DN-ul, da. Înveți foarte multă geografie zburând în aviația mică, știi? Mai să iniția traversarea la schimb după trafic. Per traversarea după trafic India. Ok. Destul de lin? Foarte lin. Uite, vezi, ăsta e un beneficiu când aterizezi pe ciment. Ai experimentat aterizarea la Șirna, nu? Unde era iarbă. Acolo sunt multe dâmburi. Poți face o aterizare mult mai fină aici. Juliet Alpha Victor, backtrack 26. Marfă, frate, și... Bă, sper că ți-a plăcut și că te-ai simțit bine. Bă, chiar merită 100 de euro. Și că ai avut o experiență frumoasă, că asta e cel mai important. A fost tare. Suntem în drum spre București, unde o să intrăm într-un simulator de zbor. Este un simulator de 737-800. Corect, Ștefan? Da, 1 la 1 cu realitate. Din punct de vedere al sistemelor cel mărit. Deci o să vedem dacă poți să decolezi cu un 737. Piloții care se antrenează tot pe simulatoare de asta se antrenează? Inițial da, iar mai apoi, în momentul în care și profesează, odată la 6 luni se duc în simulatoare full motion, cele cu sistem hidraulic jos. Am ajuns la JetAv Flight Training. Suntem pe pista 26 left. În caz că nu știați, 26 indică la o pistă 260 de grade. Hai să intrăm. Fii tu primul, că văd că tu o să ai cea mai mișto reacție. Bă, nu vine să cred! Zi, tu ești pasionat de aviație. Da. Când voi vă plimbați cu iubitele în parc, eu eram acasă, stăteam în casă toată ziua și mă uitam la dezastre în aer și încercam să învăț despre avioane pentru că chiar mă pasiona. Și nu vine să cred că în sfârșit I'm living the dream. Acum simt că nu am waste-uit, chiar dacă n-am avut o adolescență ca a majorității, adică din punct de vedere social și de dating, eu simt că n-am waste-uit chestia asta, adică simt că e worth it, știi? Adică sunt foarte bun pe alte lucruri și sunt chiar mândru de mine. Da, crezi că ai putea să aterizezi un 737? 800 NG? Cred că da. Nu cred. Încercăm. Eu nu cred. Nu știu ce să zic, vedem. Eu cred că pot să decolez un avion, Da. dar nu pot să-l aterizez. Vreau să văd dacă pot să decolez cu un 737. Pe bune, chiar am vrut toată viața să fac chestia asta. Am vrut să văd dacă sunt într-un avion și toată lumea moare, dacă pot să decolez eu sau să aterizez. Mamă, suntem pe pistă, frate! Mergem pe Tenerife, man. Andy Popescu Air, you're clear for takeoff, runway 08 right. Roger that. Am început să rulăm. Da. Bun, lasă-mi pe mine. Așa, băi, ești de bun cam mult de vieți. Păi dai pedală dreapta. Am decolat, bă! Băi, am decolat!
Am decorat, man! Bravo, man! Deasupra... Facem un low pass. Bă, Hai, cât de deci tare acum e, frate, bă, cât de barfă e. Lasă-mă să-i sperii bine pe ăștia. Mamă, bă, e man, e maxim. Bă, vezi că te arată acum mai încet. Pentru prima dată când pilotezi un Boeing 737, zic că mă descurc bine, frate. Te descurci perfect. Chiar ai inclinație spre treaba asta, nu vrei să te faci pilot? Înțeleg un principiu de bază, că are lag 2 secunde, frate. Da, ai văzut delay-ul? Da, că eu știu asta și înțeleg asta și trebuie să anticipezi. Dar asta nu poți face decât cu experiență multă. Știi că ai problema, are turbină, nu e aspirat. Păi da, Turbolagul e extrem de mare la Stai, motor. vreau să mă duc până la Big Berceni, să-mi văd cartierul. Deci e șmecherie, bă, pe bune, mai venim aici, Mignea. Da, categoric, mai ales eu. Bun, tu crezi că poți să decolezi și să aterizezi pe autopen? Eu nu cred. Te pun aici, Da, fără nimeni. fără nimeni, decolezi Da. și aterizezi un 737, tu. Da. Nu cred. Ba da. Creșuiești. Doamnelor și domnilor, capitan Andy Popescu, vă rugăm frumos să vă cuplați centurile de siguranță pentru că am început coborârea pentru Constanța. Mulțumim că ați zburat alături de noi. Este vreme de plajă și totul este ok. Cum decuplezi pilotul automat? Asta e important să știu oamenii. Dăm de 2 ori. Ia să vedem. Și se decuplează aici? Da. Deci butonul ăla e ca și cum ai trage de disengage. Pac. Gata. Și te și anunță. Și iată m-am descurcat cu aterizările, frate. Dreapta. Stânga. Și acum așa, ușor, ușor. A reușit, mă! Numai din pedale nu cred pe direcție. Nu mai spor niciodată cu voi! Nesimțiților! Mi-ați făcut viața un calvar! Să vedem dacă puteți și voi să decolați cu un 737. Bă, m-a ajutat. Acum fiat, vreau să-l văd pe Mignea. Fără niciun ajutor! Fără niciun ajutor, singur. Eu o să încerc să pornesc avionul în aviație, se numește Cold and Dark, din Cold and Dark. Nu e în stare, bă, ăsta nu se poate să decoleze de pe autopen cu un Boeing 737, să aterizeze pe Băneasa. Hai, puneți aia cap și hai să te văd. From Cold and Dark. Da. 100 de euro. Bine. Lasă să vedem ce face, mă. Eu de-am până on. Stewardese sunt la poliție, poate? Ok, checklist. Checklist. Pre-flight. Oxygen tested, instrument transfer switch normal, window heat on. Ok. Window heat on. Ok. Fuel pump. Ok. Am nevoie de astea. Engine start ground. On. Ok. Pornim motoarele. ECU off. Așa. O inclusiv pe Auto. avion. Ok. Bun. Începem rulajul pe pistă. Capitan Mihnea la manșă. All steady, ok. Era. Mai avem GPL? Ok, poți să aterizezi tot aici dacă vrei. Haide. Deci tot aici, poți să faci cum vrei tu și tot aici să aterizezi. Frâna de mână. Dacă vrei te poți Nu, lasă-l în pace că vreau să ne avem o problemă, doamnelor și domnilor, avem o problemă și o să ne întoarcem înapoi pe anii coandă. Vreau să urc mai întâi. Ce mai faci acum? Acum îmi întorc avionul ca să mă pot poziționa cu pista, să mă aliniez. Adică mă întorc așa ca să fac 180 de grade să mă aliniez cu pista. Dacă e bine. Gata, știu unde suntem. Bă, dacă aterizezi acum ești tare, man. Așa. Hai că un pic, tu și dați bine. Că n-am de ce vreau toată pista. Bă, nu ne-au omorât, man. Băi, Nu ne-au omorât. supraviețuit toți.
Deci toate Incredibil. să fie acasă seara. Singur, frate, ce pare crezi că ar fi, dacă ar fi fost într-un sincer, dar pe Sincer. un real 737, ce ar fi fost diferit? Stresul, Da. forțele care acționează asupra avionului, care Da. ar fi fost un impediment. Și asupra ta. Și asupra ta? Da. Ce greșeli a făcut Mihnea la decolare și la aterizare? Deci, Ștefan. să o luăm cu începutul. La decolare nu ai ținut avionul pe axul pistei, Da. te-ai dus, ai văzut un pic pe iarbă. Da. Nu ai decolat imediat când ai avut ocazia, adică ai Când mai am lăsat... avut momentul de rotate. Da, ai mai lăsat încă vreo 5-10 secunde să treacă și putea Ceea să se ce- termine pista. Exact, e o greșeală mare. Da, dar la autopen avem noroc că e pista lungă. Ok. Iar la decolare în rest a fost totul bine. Mhm. Ai folosit flapsul corect, deci asta Da. e perfect. Iar la aterizare ai venit mult prea jos. Da. Erai la un moment dat la 5 metri față de pământ. Exact. Eu am avut mereu problema asta. Și ți-a zis, vezi că e la 5 metri, că dacă nu s-ar putea să fi fost crash. Da. Pe Sunt bune. niște iluzii optice în avion pe Exact. care nu ți le explici imediat. Ochii tind să te mintă, de-aia Da. trebuie să asculti instrumentele mereu. Știi? Mhm. Ai venit cu frânele puse Da. și asta ți îngreuna apropierea de pistă. Da. Plus de asta te ținea lipit de pământ. Exact. Adică Uh, mi era greu să urc într-o situație de da. go around. Da, dacă zburai la 5 metri de era o pământ, structură, exact. da, era o casă în față, știi, o evitai Exact. un pic mai greu. Și la aterizare puteai să te înclini un pic mai mult, Mhm. în așa fel încât să fii pe axul pistei. Ok. Știi, mai din timp. Am Dar înțeles. e important că ai aterizat și te-ai oprit în limitele Bun, pistei. deci în mare am reușit să fac ce am zis, că decolez și aterizez singur. Da. Ok. Putem spune că nu am avut niciun input Da. în toată ședința ta, nu ți-am explicat nimic. Da. Deci asta a fost doar prin prisma cunoștințelor tale. Deci te-ai descurcat singur. Acum am fost prima dată și simt că tehnic m-am descurcat și pe cunoștințe m-am descurcat. Singura mea problemă a fost de manevrare. Da. Asta Poate. eu te pot ajuta, Da. adică normal dacă stăteam cu tine și îți explicam, îți ieșea mult mai bine, Da. numai că fiind un avion mare care are inerție, există Exact. delay-ul acela. Exact. 2 secunde lag. 2 secunde lag, da, și nu poți să apreciezi imediat, fiind Da. prima ta interacțiune cu simulatorul, trebuie să stai puțin, Mhm. câteva ore, până te obișnuiești. Eu, sincer, sunt foarte mândru de mine, mi-a plăcut foarte mult și vreau ca la ședința viitoare să am exact acel improvement pe problema mea, pe manevrări, pe maneuvers. Vreau improvement, știi? Da. Adică să sperăm că la ședința viitoare, după ce mi-ai zis acum, o să vreau un briefing înainte. Corect, da. Și fără intervenția ta, vreau să văd dacă sunt mai atent la maneuvers. Mulțumesc foarte mult, mi-a plăcut foarte mult să știi. Mă bucur că ți-a plăcut. Ce părere ai, Puiule? Excelent. Excelent? Foarte bine, foarte E bine. baston! Foarte bine te-ai descurcat. Vezi tu așa. Pilotul Andy Popescu vă mulțumește pentru atenție. Vreau să lăsați un comentariu, să ne spuneți părerea voastră, cum vi s-a părut acest vlog și dacă vreți să facem o plimbare peste Transfăgărășan, pentru că Ștefan mi-a zis că se vede mișto de acolo, nu? Da. E o priveliște ireală, putem spune. Da, să zburăm mai jos acolo ca să vedem cât mai multe detalii, pentru că eu am văzut astăzi că cu cât zbori mai aproape de pământ, adică așa la etajul 50 să zicem, 70, Da. cu atât se vede mai bine totul. Oricât de jos am zbura, o să zburăm la altitudine de siguranță. Da. Deci suntem safe. Deci suntem safe. Safety first. Safety first. Ok, acesta a fost vlogul, lăsați un comentariu, dați un like sau un dislike și neapărat apăsați clopoțelul și bifați toate la notificări. E foarte important pentru că altfel nu o să știți când apar vloguri noi. Bye! Salut!